Salut, băi, la Bresule! Hai că vin până la voi, că avem niște probleme de rezolvat. Haideți înăuntru să vă spun eu care e treaba. Care e baiul. Hai! Bă, avem o problemă. Uite aici. Știți ce avem aici? Munca voastră de mai bine de o săptămână. Ouăle colectați de mine de la voi. Ia că mai aveți unul acolo. Le-am pus în acest colet. Le-am ambalat frumos. Iar le-am ambalat duminică după masa. Povestim cu domnul Ivan, să-i spunem așa, destinatarul. L-am întrebat de vreo 3 sau 4 ori înainte de a începe să le ambalez. L-am întrebat, domnul Ivan, vreți ouăle? Este sigur că le vreți? Da. Răspunsul lui ferm. Uite că am ajuns să le ambalez și seara undeva pe la ora 9:30 primesc un mesaj, nu mai vreau ouăle. No, cum să reacționez eu? Zii, băi, francezule. Asta nu e o problemă. Pentru că în dimineața de duminică am dus niște ouă la cineva care pleca la Arad și dorea mai multe de la Brez. Am dat doar 2, ce am avut în plus. I-am promis 25 domnului Ivan, iar restul de 2 care au fost în plus le-am dat la cineva. Lui chiar punându-i unul în plus în colet. Dar nu e nicio problemă. Hai să-l desfacem și să vedem ce-o pierdut domnul Ivan. Pentru că ouăle azi o să plece la un crescător de aici din zonă, vine să le ridice personal. Băi, francezul, ce ești așa agitat? Nu-ți place? Tu vii am dat ce faci? Am început și vii am dat LSO, uite-ți acolo, 2 pe ou. Doar că problema cu ouăle de incubat, ouăle de la aceste găini, nu doar de la Labres. De la Viandote, de la Pita Pinta, dacă se vede acolo, una pe ou. Cred că o să mai plece doar cu plata în avans sau pe dare personală. Așa ceva nu am mai pățit niciodată până acum. Hai că vă dau drumul să și vă arăt ouăle voastre la final, cum vi le-am împachetat și cum le-am dat drumul. V-am spus ce am avut de vă spus. Tu cred că vrei să faci ouă, așa-i? Poți să rămâi liniștită. Cu ocazia asta o să facem și unboxing. Cum arată aici să vedem bine. Nu facem reclamă, e doar o cutie de la... E doar cutia de la magazin, pentru că nu am niște lăți personalizate. Să vedem ce ar fi trebuit să primească domnul Ivan, dacă ar fi acceptat ouăle. Deci, dedesubt de carton, îi așa ceva. Împachetat în polistiren. Și poate nu m-aș fi enervat, dar să stai să tai polistirenul la dimensiuni. Să stai să ambalezi ouăle. Ou câte ou. Hai să pui talaj. Să faci de toate. Deci, ăsta ar fi talajul. Pune un pic pe jos la găinică, nu se poate să supere. Să le putem lua. Și scoți ouăle, care nu se mișcă nici cum. Și cam așa arată ouăle ambalate în coflac. Ambalajul ăsta pe mai folosim. Dacă domnul Ivan nu le vrea, nu faceți gălăgie. Deci, ăsta era ambalajul pentru domnul Ivan. Apropo, asta este adresa mea, cu numărul meu de telefon, dacă doriți o de incubat. Dar rugămintea mea este să nu mă sunați în perioada asta, mă pregătesc de un examen. Mai bine scrieți un mesaj pe WhatsApp sau un SMS și vă sun eu când pot. Și să vedem ouăle cum sunt aparate. Cred că pot tălada să folosim de masă, să se vadă mai bine. Un verit.
niște șervețel frumos, bine strânse în cofrag, cofragul pus în... Na, și doar gândiți-vă, stai și rupe hârtia. Învelește. Și uite așa la 25 de ouă. În mod normal nu aș fi făcut acest video, nu sunt așa de orgolios, dar așa ceva nu mi s-a întâmplat niciodată. Trimit ouă de pe vremea când se puneau anunțuri pe tocmai.ro și nici măcar n-aveam telefon să fac poze la găinile alea. Omul avea încredere, le ridica. Și acum am ajuns să trec până prin treaba asta, stau să le ambalez. Ouăle puse frumos, cu vârful în jos, ați văzut și pe cutie scrie, apropo, LB-ul la breț. Ați văzut și pe cutie scrie, a nu se întoarce. Tocmai în ideea, dacă le pun cu vârful în jos, dacă cineva respectă ceea ce scriu, aia e, măcar refolosim ambalajul. Pentru că sunt 85%, 90% sigur că ouăle ajungeau intacte. Doar în cazul în care intrau pe mână la ceva imbecil, le scutea sau le făcea ceva, nu ajungeau intacte. La cum le-am ambalat, imposibil să nu se ajung cum trebuie. De mișca nu se mișcau, doar dacă se scutura coletul cu totul. No, asta e. Mai sunt și oameni neserioși, iar pentru un om neserios, eu nu o să mai trimit ouă, așa. În momentul în care mi-au intrat bani în cont, o să mă apuc să ambalez ouăle și o să le trimit, știind sigur că acel om o să le ridice. Nu le ridică, deja l-au plătit, mai bine fac recurs la bani sau îi înapoiesc bani, decât să le stacheteze ouăle. Nona caz, uite munca voastră, 26 de ouă, strânse la timp, strânse cum trebuie, depozitate cum trebuie, ambalate și dezambalate, pentru că oamenii sunt neserioși. Cel puțin o oră de muncă cu ambalatul am pierdut. Ce zici tu de treaba asta? Mai merită să faci ouă? Sau francezul ăla merită să vă cocoșească să faceți ouă fertile? Aia e. Ouăle o să le duce, v-am spus, vine un crescător de aici din zona. Hârtia asta igienică o să o pun aici pentru că ăsta sigurat o să-l refolosesc. Deci pentru 25 de ouă, chiar 30, avem ambalajul deja făcut. Cu ocazia asta ați văzut și cum ambalez eu ouăle. Nu-i ceva special. Cam asta scriu eu pe colete, a nu se întoarce și fragil. Am văzut că dacă nu scriu fragil, am pățit și mi s-o sparge vă ouă. A, tu vrei să mai faci un ou. Apropo, aceste ouă de incubat, de la toate găinile mele, pleacă la prețul de 7 lei oul. O fi mult, o fi puțin, vă las pe voi să decideți. Astea-s găinile mele, în condițiile astea îs ținute. Astea-s familiile. Pentru calitatea care sunt, v-aș arăta și vorbercul, dar se vede poarta, e deschisă, ele s-a afară. Pentru calitățile care le vedeți în videourile mele și în poze și așa mai departe, eu cred că prețul de 7 lei pentru un ou de incubat este un preț rezonabil. Eu am dat 10 lei ca și idee pentru ouăle de schimb de sânge de la Brez Negru. Cu un cocoș poate un pic mai bun ca și al meu, dar găinile mult mai slabe ca și calitate. Și nu m-am plâns, mi-am scos 6 pui, îs super mulțumit. Până la urmă, cine dorește calitate, nu se uită la preț și cine are încredere că îi voi trimite ouă de la aceste găini fecundate și așa mai departe, o să aibă încredere să facă și o plată în avans. Asta e, un singur om poate strica mersul lucrurilor. V-am spus, cred că sunt peste 7 ani, 8 ani de când trimit ouă în țară, nu am pățit așa niciodată. Dar, na, asta e problema. Până nu te arzi odată, nu știi să sufli în ciorbă, sau cum se zice. După ce te arzi, sufli și în iaurt. Tu ești hărnicuță, te pui și faci ouă.
Nu e nicio problemă, vine Andrei, crescătorul nostru din vișeul de jos, îi dăm ouăle și o să vedeți și puii care ies din nou. Pentru că fiind din zonă, 100% o să trec cu leșul să facem un filmuleț. Să vadă domnul Ivan, totuși, că nu încurci un om în halul ăsta. Voi faceți ouțe? Deci, viandotele au început să ouă bine, Tita Pinto ouă tot timpul bine, la Bresu ouă tot timpul bine. Deci, în momentul de față, cred că se strâng de la toate găinile undeva la 100-110 ouă pe săptămână. O fi mult, o fi puțin, eu sunt mulțumit. Urmează să vând familia, sau să o pun la vânzare, familia de Sussex. Doar cele două puicuțe și cocoșul. Găina nu-mi place de ea deloc, cea care am cumpărat-o, și o să o dau. Nu o să o dau, nu o să o vând. Am scos și ceva puiuți de la ei, dar nu-și mai au locul la mine în curte. O să încerc să fac un schimb de sânge la Pita Pinta. Apropo, am făcut deja o comandă cu plata în avans în Spania. Aștept să-mi trimită ouăle. La viandote să văd dacă să mai fac ceva schimb de sânge. Am o comandă la un crescător mare. Sper să-mi trimită ceva, o să scot ceva puicuțe să le pot combina cu ce am eu. La voi schimbul de sânge e gata făcut. Din 6 pui, imposibil să nu scot un cocoșel. Iar puicuțe o să mai vreau 2 sau 3 de la mine. Cred că arată super. Și la cât îți de cocoși, ce nici nu-s foarte murdare. Hei, haideți un pic. Haideți un pic. Mai problema e cu ele, v-am spus și la început. Condițiile nu sunt cele pe care eu aș vrea să le ofer. Sunt găini care îmi plac mult. Ia că am văzut și un nou acolo. Deci puicuța asta și cu puicuța asta altă, eu cred că au forma destul de bună, coada destul de ridicată. Deci liniile lor ca și găini sunt foarte bune. Vedeți cum arată pe lângă o găletușă, e 5 litri. Greutatea și tot ce trebuie. Acum de călcate, sunt destul de călcate. De dinozaurul ăsta, care ultima dată avea vreo 5 kg la cântărire. Vedeți la el ce frumos e linia pe spatele lui. Nu știu dacă e chiar cea mai corectă. Dar mie îmi place mult statura lui. Și cred că o să fie la vânzare, că o să fie la vânzare sigur. Acum nu știu prețul. Sincer, sub 150 de lei nu m-aș despărți de o pasăre de genul, pentru că bă, totuși are 5 kg și ceva în viu cocoșul ăsta. Sacrificat o să rămână 3 kg, 3,5 kg. Găinile de ouat, ouă, cocoșul de călcat calcă, de la ger are niște probleme la creastă. Stai mă să-ți vedem creasta, cum s-a înghețat în cotețul ăsta. Vedeți, cred că o să-și refacă înapoi roșie, nu știu dacă o să rămână un pic bleagă. Dar, na. Asta e cocoșul. Asta e puicuța. Și găina asta bătrână aș putea să o dau. Găina care am cumpărat-o, nu-i crescută de mine, nu știu ce vârstă are, sincer. Nefiind la mine în curte, oricum, un an are sigur. M-am uitat, Pinte nu are deloc crescuți sau nu le cresc la Sussex, habar nu am. Tot murdară e paripă. Asta e de că e murdărie, nu-s pene negre. Bă, ca și penaj e ok și ea, dar na. Pe ea, dacă o vrea să o cumpere cineva, nu știu, să fie la jumătate preț oricum. Deci cam asta ar fi familia pe care eu aș fi dispus să renunț în momentul de față la ea, să fac loc puișorilor. Avem și un ou de Sussex. Hai să-l luăm, totuși. Pentru că, fiind noroi, vedeți că deja murdăresc ouăle. Oricât de mult mi-ar plăcea aici mie, în cotețul ăsta e destul de greu să vă țin. Și așa, în încheiere, să vă dau și un update. Până acum tot vă ziceam că Wyandotte-ul, viandotele, nu o porti bine și o dat drumul. Ia uite, 2, 3, 4 pe zi de la ele. Și am rămas foarte uimit de... Vedeți, le-am pus o ladă aici.
Una din găinușele de Hamburg face ouă. Deja am 3 strânse de la ea. O să testez, să vedem ce randament face cocoșul. Deranjat de un alt crescător care vrea o comandă de ouă. Am intrat și la ciorile astea. Și ele produc. Să vedem care e în primul murdare pe spate. Cred că asta. Sau asta. Cred că asta. Una din ele face ouă. Am deja 4 ouă strânse de la ele. Foarte curios de fertilitatea cocoșului. A ieșit un pic afară să facem și o încheiere la video ăsta. L-am început cu găini negre. Terminăm cu găini negre. Dar diferă rasa. Deci de la ele și de la Hamburg. Încă un doar o găinușă. Nu o să dau nimic, niciun nou. Și până nu testez eu să văd dacă cocoșii sunt buni și scot puișori. Adică să nu scot ei. Ies din nou le cocoște de ei pui. Cred că e ai găinușa care face ouă. Și total neașteptat, la 8 luni au început să ouă. Super găini. Mie îmi plac foarte mult. Cred că o să înceapă și asta la alta sau asta să fie cocoșită, asta să vedem mai murdare pe spate. Posibil să cocoșească și pe aia altă, să pregătească să facă ouă. Asta are și creasta și bărbiile mai roșii. Ciorfiele negre, dar vedeți ce luciu frumos sau ce strălucire, ce, nu știu, capul foarte mare. Mie îmi plac mult. Ouăle sunt mari, mult mai mari decât la restul raselor de găini pe care le am. Mari și un pic ascuțite, așa creme. Și ce să vă zic, vreți să colaborăm, vedeți de ce oameni dau în jurul meu. Și o să încerc să triez cât mai mult dintre ei. Corect pentru oamenii care au deja rezervări, am deja rezervări până luna iunie. O să-i sun la fiecare început de lună și o să-i rog să pună un avans sau să plătească ouăle înainte. Până la urmă, eu unul nu am nimic de ascuns. Dacă cineva vrea să mă descurajeze în treaba asta și să-mi dea refuz pe ultima 100 de metri, aia e, nu o să-i mai bag în seamă. Cine își dorește ouă, poate să facă măcar un avans. Nu o să facă plata întreagă, așa știu sigur că o să ridice ouăle. Și o să-mi dau silința să le ambalez cât mai bine să ajungă la oameni. Deci toată lumea o să aibă de câștigat. Vorba aia, chiar dacă-s la găinile negre, nu, eu nu, cel puțin nu umblu cu cearea vopsită. Și până acum nici n-am dat de oameni care să facă treaba asta. Deci toate găinile, toate familiile mele de găini produc în momentul de față, mai mult sau mai puțin. Acum Jersey și cu Hamburgul, mai puțin că-s la început. Sussex-ul nu o să mai producă mult timp la mine în curte. Iar restul sunt pe producție bună.